Sâmbătă, 18 mai, sala Nicolae Manolescu Strunga a primăriei Roman a găzduit, începând cu orele 9, a treia ediție a Festivalului Național de Muzică Ușoară intitulat Muzica e viața mea, organizat de Clubul Copiilor Roman în colaborare cu primăria. Manifestarea s-a înscris în cadrul Zilelor Municipiului Roman și la concurs au participat 56 de elevi de la cluburi ale copiilor și de la școli din mai multe județe ale țării. O nouă ediție a acestui festival, este a treia ediție. Dacă acum 3 ani acest festival era un festival județean, iată că în 3 ani, de la an la an, a devenit festival național. Asta datorită în primul și în primul rând elevilor și părinților care au participat an de an la concursul pe care Clubul Copiilor Roman l-a propus. La această ediție sunt înscriși 56 de elevi din toată țara, elevi reprezentând județul Neamț, bineînțeles, județul Iași, județul Botoșani, județul Suceava, avem din județul Bacău, din județul Vrancea, chiar și din județul Tulcea. Avem concurenți din București, după cum vă spuneam, din foarte multe județe ale țării. Concursul se desfășoară pe 5 categorii de vârstă, categorii care au fost prezentate în regulamentul concursului. La sfârșitul concursului se vor acorda premii constând în bani, premii constând în diplome de participare pentru absolut toți concurenții, diplome pentru locul 1, locul 2, locul 3 și mențiuni. Se vor acorda cupe pentru locul 1, locul 2, locul 3 și, bineînțeles, premii speciale și, la sfârșit, marele trofeu al Festivalului Concurs Național Muzica e viața mea. Juriul alcătuit din cadre didactice de specialitate de la Clubul Copiilor Roman, de la Liceul Săbăoani, de la Școala Gimnazială Mihai Eminescu Roman și dintr-un reprezentant al primăriei, a urmărit cu interes timp de 5 ore evoluția concurenților. Festivalul Concurs Muzica e viața mea este înscris în calendarul activităților educative naționale la poziția 85 și a fost organizat pe 5 categorii de vârstă.